bă, George, bă! Mi-ai pus piedică. Hai pe aia acolo, ultima. Hai. Uap! Mamă, mamă, și gheață pe jos, mâncați. Să rupă coborâși. Care e acolo, mă, băiat? E duțul? Vamos, vamos! Ăștia. Vezi că i-a dat un râd rodă tot. Ce? E un râd ros să ieși din potecă să-i dai peretea. Ia uite-mă! Curba încoace și e mai ușoară. Da. Oh! Na, te-am prins de mal! Acolo pe ăla. E clar.
George, uite-te aici! Nici eu n-am nimerit-o, să știi. Olo! Mamă, ce poșetă era să fac! A prins aici, băga mea și fac. Ce? Ce poșetă era să fac, ai văzut? Nu? Am salvat în ultimul moment. Da. În ultimul moment am salvat, ai văzut? Hai, dă-i tu! Bă, dă-o morții! Ia uite, s-au dus lipsticările toate. De astea în China. Să vă gură. Chinezi. Și aici am aici nu. Hop, hop. Hop, hop.
bag frâna, mă, chiar. Urcă pe aici, hai, hai. Dă-te așa. Exact aia te era să fac eu, po. Ia murdării, mă, nu. Ia uite-l pe ăla, bă. Ce nu? Nu te oprești. Păi? Oprești bagi un tutu, da? Păi trebuie. Dau, mă, Teo? Îți dau? Sportiv. Nu? Ce? Bă, deci am fost cu frații noștri și cu doi tovarăși din Delta. Am fumat cu ei până mi s-a făcut de atunci, nici măcar mirosul nu mai... Și știi că mai vedeam pupii, mai Păi cine știe ce ai fumat tu pe acolo? Da, dar ai văzut că... Dar chiar mă, ce-ai fumat acum? A? Fumat de alea nasoale? Nu, am fumat... Hunter fumează unele foarte tari și stăteam cu el în parcă, știi? Și na, Trebuie să te toți în barcă. eu cu el și cu Dragoș. Mamă, să vezi cum sar aici. O vezi? Ce? Să vezi cum sar aici. Da, sari în pulă, hai ia sari. Bă, nu Stai, mai stai. pune-mă să facă toate prostiile. Dar vreau eu să le fac, nu e peer pressure aici. Eu Pop, vreau. tu ce faci de aia acolo? O curăță. Trage-i fața, Pop! Ia-i fața în slip. Mamă, ce prostie era să facă. Am văzut, da. Acolo. Era gata, gata, gata. Da, se întâmplă la noroi. Hă? Nu neapărat, că mi s-a părut că nu mai e nevoie de Că gaz. da, ce se întâmplă la noroi, rămâne la noroi. Hă? Ce se întâmplă la noroi, rămâne la noroi. Știi că la noroi e mereu nasul. Ce? Da, un pic de vin așa, cu cumnatul. Eu am crezut că na, da, ești. Da. Păfitul mănâncă pulă. A? Păfitul mănâncă ciocan. Unde e provocarea de sărit? Păi aici vrea el să sară, nu știu ce vrea să facă exact, că de-aia. Dar aici să vedem, poate cine știe, face ceva și devenim virali. O săritură de-aia peste pomi. Să nu facă dracu, vă. Păi există șanse mari. Da, și Ce? și
ție îți place. Blană de acolo! Pop, ce faci, mă? Face nani. Au obosit rău al nostru. Teo, bă, ajutați-l pe unul! Mă, că se descurcă. Tu nu vezi că nu mai poate? Păi dă-mă la buton. Tu nu vezi? N-are nevoie de ajutor. N-are o pulă. E tu mai nu în vezi vârstă, că trebuie ajutat omul în vârstă. face 50 de ani mâine, păi. Pop, Pare că l-am subestimat pe Pop. pop, Nu, dați. zi bă, oamenii mai în vârstă trebuie să ajutați. Bă, nene, bă, eu îl simt că e ca mine. Exact. Pop, te simt. Hai, Pop! Hai, mă! Hai, Vladuț! La mordăcire asta. Eu la țicu, Pop. Mamă, am nu terminat. Păi dacă atunci să zici pe el. Ce? Mai are 3 flanele pe astea. Cum să zice corect, sub geam sau sub geam? Cum se zice corect, sub geam sau sub geam? Sugeam tot. Hai să-i mai dăm o dată. Hai. Îmi pare cauciuc nou ne face. Dar ne iese și nouă de Ia uite că vine și George, fiți atenți. Ăștia unde sunt? George nu știe care e treaba aici, cred că. Nu știe ce e aici. Ăștia unde sunt? Hai să ne vadă unde suntem, ca să... Nu zic că după aia că trișăm, că facem, că trecem. Păi ăia, uite, sunt în valea cealaltă, pe acolo, la mama dracu. Asta e a ta? Asta e a ta? Iete valul nostru. Iete valul nostru. Dă-te la o parte. Băi, George, dă-te un pic aici în dreapta. Dă-te și uită-te doar tu momentan. Scoate carnețelul. N-are rost să o belești, că e grea de urcat și pentru noi. Și dacă o lustruiești un pic, s-a terminat. Scoate carnețelul. Dă-te mai încolo un pic. Mai încolo un pic.
Frumos, elegant, cât de cât. Uite, am dat cu piciorul. M-a tras din scăriță pe stop și am urcat așa. Urcă toți, nu e grea. Nu e grea. S-a săpat, a făcut un șleau. E greu dacă nu e sar rădăcina pe jos. Cum se pare asta? Ai fost vreodată pe ea? Eu? Da? E cam nasoală. E rădăcina asta aici, trebuie să-i dai tare la rădăcină, trebuie să o lași, că îți fură cur. Ce? O mână n-am, dar un picior. Ia. Tragi tu o leacă de aia? Hai. Dar n-ai chingă, de ce n-ai chingă? Ar trebui să nu te trag acum. Trage de furcă. Hai că țin roata să nu scape. Ridic-o. Oh!
S-au aburit ochelarii, bă? Ce? Încolo. Hai și o facem ca ailaltă. Păi nu merge cealaltă. E jos. Hai mai să mergem în continuare, bă. Pop. Wow! Ia-o din vale! Ia-o din vale acum! Ce? Oh! Mamă, cum am aruncat-o în cați! Ce? Dai seama! Măcar atât!
Bă, de-te pula mea. Da. Nu mă, cum să viața o colegi, nu alta. Să vedem. Mobra e bine? E bine, n-ai văzut? N-a căzut rău. Eu n-am văzut cum a căzut. Te-a prins cu ombrejul încărcat. Da. Și-a zis că... Aici a prins adresa să zboare. Ce? A prins fără tine. Da, a zburat bine. Dar n-a pățit nimic, vezi că a zburat în lin. N-a avut turbulențe, n-a fost nimic. În aer. Da. Dacă l-a atins pământul? Ce? Când a atins pământul? Ce pământ? Că l-a atins lin așa, l-a luat frumos, i-a coborât pe unghi. A avut unghiul bun. Hai mă, socolim. Niciodată ce au făcut ei. Ce? Aici trebuie să nu faceți niciodată ce au făcut ei. Nici eu. Ai filmat? Îți dai seama? Boșeta? Tot! Da? Vezi cum o tai. Ce să tai, mă? Și aici trebuie venit așa, lin și pe gaz după curbă. N-ai, mă, e grea. E noroi rău. Ne-ai prins vreo căzătură de azi? Am picat de 2 ori în bot. N-am prins. Gata, m-am întins așa pe și. Pare foarte rău. Trece camera că mai stăm aici. Mai stăm, mă?